Bun venit la Tarot Lovers, la etalarea pentru semnele de apă. Primul semn de apă, racul. Ascendent, lună, soare în rac. Ce trebuie să știți pentru rac? Hierofantul, cartea taurului. Fie construiți, fie încercați să construiți ceva, fie vă faceți niște planuri de a avea stabilitate, o casă, ceva de genul acesta. 2 de cupe, foarte frumos, apare cineva sau poate că unii dintre voi vă căsătoriți sau cei căsătoriți doriți să schimbați ceva. Lumea. Un nou capitol în viața voastră, 9 de spade, ce vă frustrează, pajul de cupe pentru unii dintre voi, doiul acesta de cupe și pajul de cupe poate fi o sarcină. Deci dacă sunteți într-o relație de dragoste, vă gândiți foarte serios. 10 de bâte, se termină ceva greu și vreau să clarific acest 9 de spade. Plecați dintr-o situație dificilă, toxică, ceva care v-a rănit. Diavolul, 4 de săbii, poate fi o boală care v-a pus la pat sau poate fi chiar cineva care v-a distrus viața. V-a mâncat banii, regina de cupe și încercați să vă refaceți. Deci, pentru unii este ceva pozitiv, pentru unii tot pozitiv este pentru că scapă de ceva. Haideți să vedem despre ce este vorba. Și hierofantul mai pot fi și taxe. Să vedem ce avem aici. 9 de spade, 2 de monede pentru a vă reveni. Poate pentru unii este o asociere cu cineva, orice tip de asociere. 9 de cupe, dorința voastră de a fi cineva în viața voastră. Iar pentru unii dintre voi poate încerca să vă găsiți de lucru. Soarele. În sfârșit, iese soarele, îmi face o mare plăcere atunci când am diavolul și iese soarele, deci totul e bine. Trebuia să se întâmple acel lucru pentru a ieși soarele. Asta este. O oportunitate pe care o aveți și mai ales femeile. Femeile vor avea oportunitate de a schimba un job. Luna, călătorii neașteptate și îndrăgostiții. Iar aici aveți Marea Preoteasă. Dacă eventual trebuie să faceți o călătorie sau trebuie să vă eschivați de cineva sau trebuie să plecați pe furiș de la cineva care de fapt are energia acestui diavol, fiți foarte atenți. Diavolul poate fi și o energie la care te face să fii mai inteligent sau să o iei în fața altcuiva. Ce trebuie să știm? 3 de monede. Să ai grijă nu numai de o singură persoană, de un grup întreg de persoane. Adică să nu vorbești despre ceva, dacă vrei într-adevăr să câștigi, să iei o decizie în care numai tu să știi de ea. Și 4 de spade,
Nu este neapărat o boală aici. 4 de spade cu diavolul este în a te preface că nu ești bine. Știu că nu este ceva bun ceea ce vă spun aici, dar uneori parcă te scoate din ceva urât. Te scoate din ceva în care nu vrei să faci, te eschivezi și atunci știi că trebuie să o faci. Deci pentru a avea diavolul în favoarea ta, regele de bâte, va trebui să acționezi imediat și să ai curaj, bineînțeles. Pentru că aici poate fi o situație în care nu te simți bine în fața cuiva care te umilește, care te critică, care pur și simplu vrea să fie înaintea ta sau pe o poziție mai bună față de tine, iar aici este șansa ta să iei acea oportunitate dacă acționezi în modul în care tu trebuie să acționezi. Și, bineînțeles, aici devii mult mai activ, mai curajos. Dar vei câștiga cei 10 de monede. Pentru unii dintre voi posibil să aveți niște dificultăți într-o călătorie în străinătate, pentru că aveți 2 de monede și cartea lumii, dar cu siguranță veți avea ceva extraordinar de frumos și mai ales că aveți de partea voastră bătrânii sau poate binecuvântări de la bătrâni. Ar fi bine să faceți o donație sau pur și simplu să dați unui bătrân ceva ce-i trebuie, o pătură, niște șoșoni călduroși, o mâncare caldă și lucrurile acelea să știți că vă vor ajuta. Să o faci din inimă, nu pur și simplu pentru că ți-am spus-o eu. Dar cu siguranță oamenii care vin în viața ta vor fi neprihăniți foarte buni, pentru că aveți nebunul și eremitul. Poate că este un bunic undeva într-un magazin în care nu-i ajung banii să-și cumpere ceva. Acel ceva pe care el vrea, care este poate nimic, e posibil să fii surprins că va dispare imediat după ce ești în magazin. Voi aștepta mesajele voastre să vedem ce experiențe veți avea. Numai bine, la revedere, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cavalerul de săbii. Regele de monede. Cine are de-a face ceva cu mașinărie sau ceva de genul acesta? Vedeți aici cavalerul acesta cum este îmbrăcat? Metalul respectiv vă spune că poate unii dintre voi lucrați în ceva ce ține de utilaje sau genul acesta. Aici este un câștig foarte mare și va trebui să vedeți în ansamblu ce se întâmplă aici, ce ar trebui să știți. Lumea este ca și cum ai avea succes și în exterior sau import-export. Și fii atent când vorbești cu acest cavaler de săbii. Fii foarte atent. Ups! Pătoade n-am să le schimb, dar ia să vedem ce avem aici. Să le luăm pe celelalte, cele care au căzut mai aproape. 3 de săbii și 9 de cupe. Ok. Se întoarce o relație din trecut care
acră. Spuneți-i cum vreți, dar e acră. E ca și cum îți pierzi timpul într-o relație amoroasă care de fapt știi că nu are nimic de a face cu ceea ce înseamnă amor sau dragoste. Când e ultima oară când ați fost îmbrățișați și acum dacă vine cineva din trecut, vă dați seama ce diferență este. Pentru cine se aplică? Nu uitați că este o etalare generală. Eremitul. Trezirea la realitate. Mai bine așa cum sunt decât cu bătăi de cap. 10 de săbii. Îți ajunge prin ce ai trecut, nu mai vrei să mai treci. Vrei soarele pe strada ta. Vezi? Asta este ceva care îți dă o lecție, pur și simplu îți spune că nu mai ai nevoie de nimeni care să te facă să-ți pierzi timpul. Și eu te-aș sfătui să nu faci o relație personală publică, pentru că te grăbești. Nu face lucrul ăsta. Public este aici. Nu faci. Pentru că vei realiza ceva. Vei descoperi ceva. Îți place adevărul? Fii foarte atent ce vei spune și fii foarte atent cum te exprimi. Împărăteasa. Vrei să faci ca ceea ce faci tu să aibă succes. În orice job. Și să-ți termini frumos lucrul și să fie perfect. Deci aici sunt detaliile pe care le faci. Tu te pui pe tine pe primul plan. Asta ar trebui să faci prima dată. 3 de spade. Un nou început. Roata și 5 de monede. Poate ți-aduce aminte că ți-ai pierdut foarte mult timp, ai pierdut bani, ai pierdut multe lucruri. 9 de cupe. Luna. Fii atent la gândurile tale, la ceva imaginar care de fapt nu își are locul și la cariera ta în care vei avea succes. Și posibil pentru unii dintre voi să dominați în carieră și să aveți succes. Ce plac etalările în care au soare? Ce-mi plac! Vă las pe voi să înțelegeți și să vedeți de fapt cât de frumoasă poate fi viața în momentul în care nu-ți mai petreci timpul cu ceva care de fapt nu are sens. Dumnezeu vă iubește și împărăteasa este poate o propunere la un post mai bun la locul de muncă sau poate chiar vi se oferă ceva mai mult în locul de muncă. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Pești. Un nou job? Hai să vedem. Am fost tentată să întorc cărțile și cred că trebuie să ne spună despre ceva. Fie implementezi ceva, fie este într-adevăr ceva nou sau poate chiar investești bani în ceva nou. Ia să vedem dacă va merge. Wow! Da, va merge. Vei investi în ceva în care vei scoate mai mulți bani. Un profit foarte frumos, dar trebuie să știi, să ai toate informațiile. Cartea îndrăgostiților este energia geamănului. Comunicare, foarte multă comunicare aici. Și posibil ca partenera ta să te ajute.
8 de monede. Deci cercetează foarte bine, pentru că aici este și 7 de cupe, ceață, maia, ceva la care parcă nu știi exact unde să mergi. Fii foarte clar în ceea ce vrei să faci. Împărăteasa îți promite beneficii, succes, o oportunitate care are de-a face posibil cu străinătatea. Marea preoteasă nu împărtăși cu nimeni ideile tale, dar sau nu impune ideea ta cuiva. 5 de bâte, pentru că aici nu mai este de fapt o ceartă cu ceilalți. Nu. Aici te vei lupta pentru poziția respectivă, pentru că în momentul în care tu vei deschide gura și vei spune ideea respectivă, se va găsi și altcineva să acționeze înaintea ta. Știți cum este sistemul de piramidă? Primul care se duce ăla este șeful. Ceilalți care vin stau la un nivel mai jos. Și cu 5-ul ăsta să știți că veți fi criticați pe la spate, așa că de asta nu duce nimeni lipsă. 4 de monede, pentru că aveți o stabilitate financiară și strângeți bani, dar strângeți că sunt bănuții voștri, nu strângeți banii altora. Invidia, asta este. Să vedem ce va fi și mai ales că la sfârșitul acestei luni invidia va fi mult mai mare. Fiți atenți. De ce? Saturn este planeta invidiei. Vă invit să vizionați adevăratul horoscop și ce vrea să vă spună pentru a încerca să faceți niște remedii mici, să vă meargă bine și să vă folosiți într-adevăr de pozițiile lunii pentru a acționa în ceva benefic vouă. Regele de monede. Ce am spus eu un pic mai înainte, poate investiți în ceva. Deci e ca un fel de a te deschide, un fel de a fi propriul tău șef, sau poate că iei o decizie la care vrei într-adevăr să ai un profit bun. Este bine să te sfătui cu cineva, pentru că aveți regina de săbii aici și aici ține de documente și cineva care are o minte clară și îți spune direct da, se va întâmpla lucrul acesta sau nu, sau de fapt sunt vise nemuritoare. Ce avem aici? 8 de spade. Ți este un pic teamă dacă vrei ca să schimbi ceva. Cavalerul de bâte, va trebui să alergi pentru a afla mai multe informații sau, mai bine zis, pentru a avea și curajul respectiv. Uneori poate nu avem curajul să ne implicăm în ceva. Asta dacă este vorba despre o relație, despre o afacere personală. Dacă nu este vorba, atunci înseamnă că unii dintre voi veți lua niște responsabilități mari, vă este teamă, încercați să le duceți la capăt, pentru că doriți acel 6 de monede, cine nu și-l dorește. Pe de altă parte, știți că nu aveți o specializare, dar aici vi se spune că nu contează specializarea, contează ce experiență ai. Adică pământ, experiență, ceva pe care te bazezi și împărăteasa vine de aici. Clarifică mintea, pentru că, vedeți, aveți regina și regele de săbii. Aici este foarte bine aspectat, pentru că aici sunt contracte foarte importante pentru cei care aveți afaceri. Cei care nu aveți, înseamnă că e posibil să semnați ceva în favoarea voastră. Și, bineînțeles, pentru unii dintre voi, șefii voștri, să știți că apreciază munca voastră. 3 de bâte, aici sunt călătorii peste hotare, planuri de care vreți să le puneți în aplicare și împărăteasa avem aici cu lumea. Iar aici avem judecata.
Am senzația că este ceva la care voi deja știți ce trebuie să faceți. Știți cum este acea senzație în care ajungi într-un loc străin și îți dă un miros de floare sau un, un miros special care îți aduce aminte de ceva, dar nu poți să o explici? Același gen de energie este aici, dar v-am explicat-o în alt înțeles. Poate unii dintre voi n-ați pus niciodată mâna pe o bucată de lemn să o șlefuiți. Dar în momentul în care voi deja ați văzut-o în fața voastră sau ați simțit mirosul acela de lemn, aveți impresia că vedeți în 3D ce puteți să faceți. Asta este ideea pe care vă dau aici. Judecata, 6 de copii, ce am spus? E ceva dintr-o viață anterioară și aveți și 2 de cupe. Poate chiar vă asociați cu cineva din străinătate, cu un mare succes și va trebui să luați decizii rapide. Foarte frumoasă etalarea. Numai bine, la revedere!